Adriane, crezi că managerul Frames este pregătită România pentru a exploata efectele crizei, domnule Petrescu? Bună întrebare, într-adevăr. Bună ziua, bine v-am găsit. Foarte interesantă dezbatere. Am urmărit așa pe parcurs tot ceea ce s-a spus și cred că, într-adevăr, întrebarea asta rămâne esențială în tot ceea ce discutăm noi astăzi. Dacă, într-adevăr, suntem pregătiți să ne folosim de oportunitățile crizei și să mergem mai departe, da? Pentru a dezvolta practic această economie. Pentru că noi, în momentul de față, să nu uităm, avem 5,7 milioane de angajați, da? Foarte puțin raportate la potențialul economiei. Ar trebui să avem undeva la nivel de 7 milioane în condițiile în care peste 10 ani vom avea 1,6 milioane mai mulți pensionari, deci vom avea vreo 7 milioane de pensionari, pentru că ești la pensie de creței, oamenii născuți prin anii 60-70. Și dacă nu rezolvăm această problemă, care din punctul meu de vedere e o bombă cu ceas în România, s-ar putea să avem o problemă majoră legată de exploatarea acestor oportunități pe care le avem la nivel național și, pe de altă parte, de rezolvarea problemei pensiilor. Chiar mai devreme vorbeam la un post de televiziune despre ce facem, cum vom finanța oare bugetul de pensii în perspectiva următorilor ani, în condițiile în care numărul angajaților este unul foarte mic, iar perspectivele economice indică o scădere a numărului de angajați de la an la an, în condițiile în care nu reușim, din păcate, să ne specializăm forța de muncă în meserile viitorului, în meserile care ce țin de Industrie 4.0. Recent am participat la un studiu și la o conferință cu cei de la Asociația Constructorilor de Automobile din România, care se plângeau de faptul că au nevoie de 100.000 de angajați în momentul de față pentru a face față provocărilor generate de schimbările astea economice prin care trec și ei, da? Digitalizare, robotizare, mașinile, da? Specializate, și nu găsesc acești oameni. Le e foarte greu să găsească acești oameni. Ce face statul român în condițiile astea? Păi ne uităm foarte bine și chiar acum, chiar puțin mai devreme, am spus ultimul comunicat de presă Agenția Națională a Forțelor de Muncă. Foarte interesant. Știți, de exemplu, câte cursuri de pregătire vor fi în luna decembrie acestui an? Vor fi un singur curs de pregătire pentru 1200 de oameni. Atât. Și mi s-a părut foarte interesant care sunt meseriile, apropo, în care statul pregătește gratuit pe acești oameni de care noi, companiile, avem nevoie. Păi dacă te uiți, cele mai multe posturi pe care statul își propune să le pregătească în luna decembrie sunt comunicare în limba română, 99 de persoane. Apoi, femeie de serviciu, 84 de persoane. Operator introduce validare și prelucrare date, 77 de persoane. Instalator, 56 de persoane. Deci vorbim de 10 de persoane. Iar în primele locuri nu se găsesc niște meserii absolut importante din punctul meu de vedere. Ci vorbim aici de zona construcțiilor, care duce o cruntă lipsă de personal. Nu mai vorbesc de industria asta auto, da? Tot ce înseamnă zona asta de prelucrare, de fabrici de componente, e o cerere foarte, foarte importantă de forță de muncă. Și, din păcate, noi nu reușim, cel puțin din prisma modului în care tratăm la nivel administrativ, ca să zicem așa, situația din piața forței de muncă, să venim cu cursuri în întâmpinarea practică necesarului de forță de muncă la nivel național. Mai mult decât atât, mai m-am uitat cu o statistică foarte interesantă. Ce s-a întâmplat în primele 10 luni ale anului 2022? Au fost numai 17.000 de participanți la cursurile ANUFM. Doar 17.000, în condițiile în care necesarul de forță de muncă în momentul de față eu îl văd de peste 1 milion de oameni în economia românească. Asta dacă vrem într-adevăr să exploatăm oportunitățile generate de această perioadă. Și vorbim aici de investițiile care au drept sursă fondurile europene. Vorbim de faptul că multe companii vor să se dezvolte, vor să dezvolte practic fabrici, să dezvolte investiții greenfield, dar n-au cu cine. Și nu găsesc nici măcar în agricultură tractoriști, ca să nu mai zic de oameni care să lucreze pe câmp și într-adevăr să se ocupe de zona asta, de cules culturile. Vă spuneam, 17.000 de persoane care au participat la cursul în primele 10 luni ale anului și, atenție, foarte interesant, dintre ele numai 10% sunt studii superioare, numai 10%, doar atât. Studii gimnaziale, 22%. Cei mai mulți sunt cu liceu sau post-liceal, da? Și mai puțin de o clase 6%. Și tot la fel, vreau să vă zic, tot la fel foarte interesant, apropo de date, că eu sunt omul datelor și lucrez cu date, meseriile. Foarte interesant, meseriile în care statul a pregătit, practic, oameni, cu ajutorul companiilor, pentru că la cererea companiilor s-a întâmplat acest lucru, cele mai multe competențe antreprenoriale, 1189 de persoane. Operator introducere pe lucrare date 944, lucrător în comerț 880, îngrijitor spații verzi 800, inspector de resurse umane 783. În toată lista asta pe care o vedem pe site-ul ANUFM nu există nici măcar un singur curs care să aibă legătură cu industria constructorilor. Nu mai fizic de alte domenii pentru care este absolut necesar
să noi, ca stat, cu fondurile europene, cu banii care le avem la dispoziție din proiectele europene, să dezvoltăm, practic, un program național de recalificare a forței de muncă în România. Sunt foarte mulți angajați în România care, în momentul de față, se plâng că nu reușesc să facă față inflației. Avem 1,6 milioane de oameni cu salariu minim pe economie, adică 1.500 de lei net. Păi, acei oameni, dacă ar avea acces la niște cursuri gratuite, de exemplu, în zona construcțiilor, unde se câștigă mult mai bine decât în retail, să spunem, da? Să oamenii să poată să participe la niște cursuri gratuite, să poată să-și dezvolte o nouă meserie adaptată cererii din piața forței de muncă. Uite, de-aia este nevoie că atunci când avem fondurile europene, chiar să le dezvoltăm și să le folosim într-o campanie națională de repregătire, de pregătire în acest domeniu. Știu că sună abstract, dar asta este realitatea. Uitați-vă, am parteneri de afaceri care se străduiesc cu greu să găsească forțele de muncă și, din păcate, în momentul de față, forța de muncă, cel puțin pe zona construcției, ghiciți de unde vine? Din Pakistan, din India și din Republica Moldova. În țară, dacă vrei, în momentul de față, să găsești niște oameni care să îți lucreze în șantiere, da? E foarte dificil pentru că avem foarte puțini profesioniști rămași în țară și aceștia cer, din păcate, niște salarii de 3.000 de euro pentru un muncitor care e faianțar sau lucrează pe zona de instalații. Deci, piața forței de muncă, în momentul de față, este total, nu aș spune distrusă, i-aș spune, trăiește la niște extreme, niște limite extreme, care trebuie, la un moment dat, temperate prin niște programe naționale în care și mediul privat să se implice. Da, azi vedem foarte multe companii care și-au dezvoltat propriile programe de pregătire profesională. Încearcă să racoleze oameni de pe băncile școlii. Dar eu cred că nu-i de ajuns, pentru că avem această oportunitate a fondurilor europene pe care o putem folosi prin campanii de promovare, prin organizare de caravane, da, la nivel național, prin pregătire, practic, a oamenilor de a face să conștientizeze că dacă vor rămâne în continuare pe salariu minim și vor încerca să se mulțumească cu ceea ce primesc, da? Și nu vor încerca să-și depășească această lene tipic românească. Ei putem spune lene. E o lene care ține de ADN-ul nostru național. Noi ne-am învățat din anii comunismului să ne ducem la un serviciu, ne angajăm acolo și de acolo să sperăm că ieșim la pensie, da? Dacă se poate, patronul este de vină sau statul este de vină că nu ne dă un salariu mai mare. Dar nu facem nimic pentru a ne pregăti. Și știți foarte bine, studiile la nivel european care ne situează pe ultimul loc în Europa la capitolul pregătire profesională, la modul în care reușim să ne readaptăm practic la necesarul din piața forței de muncă. Sunt lucruri care contează, pentru că da, putem avea inițiative private și am văzut niște exemple foarte bune astăzi de oameni care într-adevăr se implică în acest sector, dar pentru a ajunge la masă, la oamenii de care cu toții avem nevoie, angajații care nu neapărat au funcții de răspundere, oamenii care fac lucrurile să funcționeze, acei mici oameni, micii salahori din compania, da? Acele mici piese care sunt pionii, ca să zic așa, de pe tabla de șah a economiei, dacă nu vom reuși pe acești oameni să-i determinăm să-și facă curajul de a se pregăti mai bine, de a găsi practic o formă de pregătire care să le satisfacă practic necesarul și așteptările, va fi o mare problemă. Gândiți-vă că în momentul de față pe piață există cursuri de pregătire, dar pentru mare parte din populație sunt inaccesibile în condițiile în care un curs de genul ăsta de zugrav te ajunge undeva la nivel de 3.000 de lei. De unde oare să plătească oamenii ăștia 3.000 de lei în condițiile în care abia se descurcă cu banii de pe o zi pe alta? Motiv pentru care e nevoie ca aici statul să se implice și să găsească practic niște soluții, în așa fel încât să nu vedem că cele mai multe cursuri de pregătire în 2022 au fost pentru competențe antreprenoriale. Da, e foarte bine că încercăm să dezvoltăm această dorință a oamenilor să capete competențe antreprenoriale, dar să nu uităm în ce situație ne aflăm în România. Faptul că nu avem acces la creditare. Creditarea pe zona de business este foarte scumpă și este inaccesibilă celor aflați la început de drum. Doar prin programe precum Startup Nation sau alte programe de finanțare de acest gen pot să se descurce, dar mi-e teamă că dacă nu vii cu niște bani de acasă să-ți deschizi propriul business și să reziști câteva luni, timp în care să-ți faci o clientelă și să mergi mai departe, de aceea 80% dintre firmele noi din România mor în termen de 4 ani, adică noi la nivelul ăsta suntem. Da. Asta este realitatea și de la ea trebuie să construim. Și trebuie să construim cu niște lucruri foarte concrete. Se vorbea mai devreme de școală, de școala care trebuie să-și readapteze, practic, curricula în așa fel încât să se adreseze celor care
cu adevărat au nevoie de ceva concret în viața lor, dincolo de pregătirea normală și de materiile de cultură generală pe care cu toții trebuie să le parcurgem. Dar trebuie să fim mai specifici. Liceele, în momentul de față, reprezintă, din punctul meu de vedere, liceele acestea tehnice, reprezintă o glumă proastă, multe dintre ele, pentru că nu se face școală acolo. Acei copii, din păcate, nu învață foarte multe lucruri pentru că nu sunt organizate pe zona asta managerială și cred că acolo management privat ar fi absolut necesar, din punctul meu de vedere, dacă vrem într-adevăr să scoatem niște specialiști din aceste licee economice. Recent făceam un studiu împreună cu Asociația Școlilor Private, Liceelor Private și descoperam, de exemplu, că în învățământ, păi mai mult de 40% dintre profesorii din România în următorii 5 ani vor ieși la pensie. Noi avem o clasă de profesori extrem de îmbătrânită și, din păcate, nu știm să aducem în sistem oameni capabili să predea mai departe copiilor noștri materia la nivelul la care măcar am învățat-o noi în anii comunismului. Știți cum se face școala în momentul de față? În prea puține locuri mai găsești, într-adevăr, profesori dedicați care să aibă, într-adevăr, dorința de a preda dincolo de zona asta material, de această coerciție impusă de zona asta de pregătire acasă, de pregătire specială, da, cu acei profesori. Trebuie să ne adaptăm pentru că, într-adevăr, toată zona asta de piața forței de muncă, din punctul meu de vedere, este o bombă cu ceas care va exploda în 5 ani de acum încolo. Noi s-ar putea să avem o mare problemă legată de forța de muncă în condițiile în care noi nu reușim nici măcar pe zona salariului minim să rezolvăm problemele. Ieri vorbeam la un alt post de televiziune despre cât de important e să creăm o predictibilitate companiilor din prisma modului în care modificăm din pic salariul minim pe economie. Sunt 80% dintre companii care sunt capitalizate, sunt din zona micro-întreprinderilor, care cu greu reușesc să plătească și acel salariu minim în momentul de față. Dacă îl creștem la 3.000 de lei, fără să venim cu niște deduceri fiscale, cu niște facilități, da? S-ar putea ca mulți dintre angajații pe care avem în momentul de față pe salariu minim, adică la undeva la nivel de 1,6 milioane, să-i vedem în zona neagră a economiei, în zona gri. De ce? Pentru că nimeni nu-și permite să plătească taxe care sunt la nivelul de 40% din câștigul omului. Să nu uităm, pe de altă parte, că noi, în momentul de față, din ceea ce câștigăm, cam 60, aproape 60% din bani se duc în bugetul statului. Luând aici taxele de pe salariu, da? Plus TVA-ul, plus accizele și toate celelalte taxe, se ridică cam la 60%. Deci e foarte mult. Foarte mult raportat la puterea de cumpărare din România. Să dai un salariu de 5.000 de lei în România, în momentul de față, știți foarte bine, mai pui încă 3.850, din câte știu, de lei. E mult, e mult și de aceea e nevoie ca statul să-și, din punctul meu de vedere, să-și reorienteze politica asta înspre a sprijini companiile să dezvolte programe de pregătire profesională, să le ofer facilități fiscale din zona asta, să poată să-și deducă practic toată această activitate absolut necesară pentru economie, da? Să le ofer facilități fiscale, mai ales pe zona de angajare a oamenilor pe care îi pregătesc. Altfel, lucrurile vor ajunge într-o zonă extrem de greu de gestionat și s-ar putea ca peste 5-10 ani să nu mai facem nimic în România, că nu vom mai avea cu cine. Iar toate investițiile majore, mai ales din zona Greenfield, să ia calea Ungariei, a Poloniei, a Bulgariei, acolo unde există, pe de exemplu, Ungaria, există inclusiv în momentul de față niște programe speciale de pregătire cu fonduri europene pe zona industriei auto, mai ales pe sectorul de producție a bateriilor pentru mașinile electrice. Acolo se face școală dedicată pentru noile industrii, pentru noua realitate economică, Industrie 4.0. Noi încă vorbim despre acest lucru și pregătim femei de serviciu, nu zic că n-ar fi nevoie, da? Specialiști în resurse umane, care, da, sunt necesari, dar, din păcate, așa îți cere legea, să ai un specialist în resurse umane în fiecare companie, da? Și îngrijitori de spații verzi, 800 de oameni, da? Este important să ne adresăm cu adevărat nevoilor companiilor. Dar cred că vin aici și din partea companiilor, pentru că, din păcate, la nivel patronal în România, și știți foarte bine acest lucru, lucrurile nu funcționează așa cum ar trebui din prisma politicii de advocacy pe care aceste instituții ar trebui să o practice în relația cu autoritățile. Să propună ele, patronatele, asociațiile profesionale, să propună proiecte de dezvoltare a forței de muncă, care cu ajutorul statului într-un parteneriat activ, da? Cu ajutorul fondurilor europene să ne facă într-adevăr să ne depășim condiția de forță de muncă manufacturieră, în care asta suntem și asta am fost în ultimii ani.
Dar s-ar putea ca în următorii 10 ani această zonă manufacturieră să fie depășită și noi să pierdem din punct de vedere al competențelor și al performanței economice, pentru că nu vom mai avea, practic, cu cine să muncim. Uitați-vă copiii, uitați-vă oamenii care din ce în ce mai mulți vor să plece din țară din prisma condițiilor economice extrem de dificile pe care le simt în viața de zi cu zi. Știu, am vorbit destul de mult, dar cred că asta e esența, din punctul meu de vedere, a ceea ce se întâmplă în momentul de față în România în piața muncii. Da, noi suntem ca o brânză bună în burduf de câine, ca să zic așa, pentru că avem, într-adevăr, avem oportunități, avem oameni care pot să învețe, sunt românii, sunt deschiși la minte, dar trebuie împiși puțin de la spate. Și aici cred că este rolul statului, rolul asociațiilor de oameni de afaceri, rolul specialiștilor în domeniu, să creeze practic acest cadru de pregătire națională, de reformare a forței de muncă din România și de focusare către meserile cerute din Industria 4.0, pentru că altfel, din păcate, România va rămâne în urmă și se vede deja că rămâne în urmă din prisma investițiilor statului. În acest an, apropo, la 10 luni, v-a zis în tomul cifrelor, în aceste luni, în primele 10 luni, da, investițiile statului n-au ajuns să reprezinte nici măcar 1% din PIB și e probabil că până la sfârșitul anului să ajungem la 2% din PIB. Media ultimilor 10 ani a fost de 4% din PIB. Vă dați seama că nici măcar la nivelul de dorință, de ajunge la nivelul anilor trecuți în privința investițiilor, nu suntem. De ce? Pentru că, din păcate, nu știm să organizăm. Și asta e o mare problemă. Cred că ține de ADN-ul național asta, cu organizarea business-ului, cu organizarea ceea ce ar trebui să facem ca lucrurile să funcționeze. Eu vă mulțumesc. Atât am avut de spus pentru această conferință. Dacă există întrebări, dacă există o dezbatere cu colegii de panel, ar fi interesant, pentru că e o temă importantă și trebuie să punem punctul pe ei. Aceasta, cum ne pregătim viitorul, până la urmă, în sectorul pieței muncii? Da, mulțumim frumos. Depinde foarte mult.